Greu am ajuns. Haiduc fără cal, cine dracu a mai fost? Ceata lui Papuc. Asta ne-a fost scris, asta avem, Duduvec. De un an de când muri Amza, n-am mai prins un poteraș în cătare. Răspopitule, cât ne mai ținem de fustele muierii ăștia, că răce curcele de noi. A murit în brațele mele și ei țărână ușor. Se duce și capitanul nostru. L-au mâncat fript, i-am mâncat cu oliva. De ce te-ai dus, Abzo? Cui le lăsași, capitane? Poate să milostivi el de sus și de noi, cine știe. Boci-ți mai rău ca muierile. Morții cu morții, vii cu vii. Hei, vii! O, muiere! O, muiere, stai ce te-a... Ai cui sunt caii? Hei, voinicule! Hei, voinicule! Ai cui sunt caii? Te întrebai a cui sunt caii. N-auzi? Ești surd? Ori n-ai limbă? Ha, uite-te la ea. Vezi că ai să se... A mâncat și ăsta sărat. Pește. Bă, se stilă. Nu ne vinzi eu trei sau patru? Văd că s-ar măsat. Eu îmi toc mine, o mă înțelege. Hei! Au! Maneică, nu ne necăși muierea că se aprinde. Mai că sunt pe aici. Nu da-n țigan, frumosule. Hai, scoală. Uliu, făcui bătături în palmă. Și tot nu-mi vinzi vreo patru cai? Bucuros. Cum te cheamă pe tine, ochiosule, hă? Pe mine. Cuțit, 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 bă! De trei ori te-am ascuțit la tocină pe pietroi să dai capul la ciocoi, bă! Să-ți pun o pinca-n obraz. E? Pute aici! Puș, puș, puș! Poftim la dumnealui, cu ochii după vădane cinstite. Aniță! Firo! Firo! Unde ești tu cățeaua pământului? Adă-și ordinele alea să le pun pe spinarea hântrâleului ăstuia! Mai greu ca un urs. Să se scoale răposatul din mormânt, praf te-ar face, mă? Păi când se ridica Amza, se cutremura pământul. Și vii tu, un mucea, un nimeni, aș te bage așa în sufletul oamenilor. Iu! Ai odit, ai mustață. Stai vinișor, mă, că praf te fac. Jur că ai să fii numele mea. Jur. Aniță. Tu vezi ceva, Aniță? Ce să văd, că nu văd nimic. Parcă era un măr deasupra și fără o scutură. Dă-mi o palmă. Ce-ți veni? Dă-mi o palmă să mă trezesc o dată. Să-ți fie de bine, capitane! Ele, făcușoi frumosule! Capitane!
Cote la capitan. Pe mine mă caută. Te-o apăra. Sunt prea mulți răscopitule. Copii, copii! Luați potăceaua prin pădure. Capitane, da. Nu. Așa o să vă pierdă urma mai ușor. Caru, te-am lăsat. Rămânem cu tine. Asta mi-e porunca, răscopitule. Anghele, te-or prinde. Tu să taci, muiere, auzi? Ia ca n-am să tac. N-am să tac. Am mai scăpat eu din data asta. Ia-o, hai, ia-o. Anghele! Anghele! Valea, valea! Sanghele! Vino să mă iei, jupâne! Deci nu mai scapi! Viu să mi-l aduceți! Am găsit. Al meu ești, Anghele. Ia-o înainte. Cât mai urc, mi-ar plăce aici. Mi-ar cânta la cap păsările. Și râul ăsta nu mai susură. Hai, urc. Cât? Nu vreau să ajung la Sfânturai gâfâind. Nu ești cât. Ca tânăr ai fost de mic. Trebuia de atunci să te învăț cum e făcută lumea. Cui folosește cinstea, dreptatea, adevărul, vorbe de șarte. Tu nu știi ce e aia țară. Nu vezi că urci cu crucea dreptății Golgota în această zi de miercuri? Trebuie să aibă și neamul ăsta Hristos lui. De ce ești pe hotarul țării, mamulos? Ai jurat că vrei să mă omori. Să mă pierzi. De ce? Să mă gândesc. Mai avem timp? Avem. Și dacă o trece pe aici vreun lotos o să te lase frână, dragi. Tău e, dincolo e libertatea. Restul, voia ta. Ascultă-mă, leac. Nu mai sta în cale. Tu nu trebuie să fii dușmanul meu. Sunt tatăl tău. Un tată nedorit de mama. Oricum ești sânge din sângele meu. Ai furat o clipă ca să mă zămislești. Asta e pedeapsa lui Dumnezeu, mamulos. Pleacă. Nu te pot ucide. Și dacă nu plec... Atunci toți ai tăi vor muri, Anghele. S-a sfârșit cu Anghel.
Man sagt, diese Juwelen gehörten irgendwann einer gewissen Frau Hangerli. Se spune că bijuteriile au aparținut cândva doamnei Hangerli. Auzi, papa? Și prințesa Hangerli le-a avut. Eine phanariotischen Fürstin, die der Donau ertrunken ist. O prințesă fanariotă care s-a înnecat în Dunăre. Doch vorher haben diese Juwelen unsere Familie gehört. La început, bijuteriile au aparținut familiei princiare. Glücklicherweise sind sie wieder nach Wien zurückgekehrt. Din fericire s-au reîntors la Viena. Sie wanderten wie der fliehende Sand. Au rătăcit ca nisipul zburător. Papa! Prințul vinde bijuteriile. O avere. De unde se scoate domnița Ralu banii acum, mamulos? Că vădă nu are. Domnia ta ce zice? Da, domnul, să nu cumpere givaierurile. Pune-le înapoi, Ralu. Te rog. Tată. Tată. Ajunge. Nu se face. Rangul cere mai multă cuvință. Prințul ne așteaptă. Tată. Ralu. Tată. Lăsați pe ea, așa se spune. Am învățat puțin românește când am fost la Sibiu, în vizită la guvernatorul. O, Doamne, și ce fericiți am fi fost împreună. Bietul Petru. Providența, domniță. Mă iubea atât de mult. Înainte de a se sfârși, vă șoptea mereu numele. Logodnicul fiicei mele avea un viitor strălucit înainte. Moartea fiului meu a răsturnat planurile noastre. Sunt nevoit să vând bijuteriile. Poftiți. Datoriile nu se iartă. Aș întreba dacă putem cumpăra noi aceste bijuterii. Peter, dacă trăia, mi l-aș făcut dar de nunt. Ralu, ceea ce spui este o impietate. De ce, tată? Prințul tot vrea să le vândă. Lui este indiferent cui. Costă numai 1.000.000. Mi le-aș fi dăruit dacă situația mea n-ar fi devenit atât de precară. Prin moartea lui Peter, bijuteriile se întorc în patrimoniul mamei lui. Da, înțelegem, înțelegem. Și ea vrea să le vândă, ca să o merite pe Helga, sora lui. Le vreau, le vreau, le vreau, le vreau! Crezi oare că se poate strânge 1.000.000 peste noapte, Ralu? Asta nu e o vorbă demnă de principele țării românești. Ralu! Voi suferi toată viața dacă nu o să am aceste bijuterii. Spuneai că mă iubești, că sunt singura ființă la care ții după moartea mamei. Asta e iubire. 2 luni mai pot să aștept aici, la Viena, până ce găsiți banii. Aș fi bucuros să știu că bijuteriile familiei mele vor fi purtate de aceea pe care fiul meu o alesese. Permiteți? De unde să scot 1.000.000, nebună, mică? Domnesc peste o țară de văzduh. 100 de ani o sub tona intașimii din vanar. Nu-mi rămâne acum decât să culeg lacrimile prostimii. Ce vrei tu? Nu voi să știu nimic! Eu voi bijuteriile! N-aș vrea să mă amestec în treburile domniei tale, dar cred că se poate face ceva. Vezi, tată, se poate! După câte știu, în țara românească, înaintașii domniei tale luau un bir ce se numea Văcăritul. E cu neputință! Cu neputință! Birul ăsta a fost blestemat de patriarhul de la Constantinopole. Cu grea pedeapsă pentru cel ce-l va repune la loc. Vere! Nu, nu! Nu! Sultanul nu m-ar ierta dacă ar afla una ca asta. Ar trimite mazilul să-mi ia capul. Orice cântec și-are și de scântec. Așa se spune, nu? Despre blestemele popilor, ele fac o muzică bună în urechile ce nu le ascultă. Bravo! Bravo, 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 bravo! Cât de mult te iubesc, unchiule! Ești un geniu! Voi avea bijuterii! Voi avea bijuteriile, voi avea bijuteriile, voi avea bijuteriile! E o nelegiuire să pui acest bir, măria ta. Și când îmi sfătuiești supușii să nu-mi plătească dările, nu tot nelegiuire este prea fericite. Pe pământ eu fac legea. Omul sărac își uite graiul strămoșesc, își pierde omenia și sufletul îi rătăcește. Cine-ți îngăduie să iei ceea ce numai Dumnezeu ne poate da? Voința mea! Până la moarte îmi voi apăra turma de urgie. Turmei tale prefericite o să-i găsesc un alt păstor. Căința amarnică o să urmeze faptelor tale.
Și de mitropolia cea veche și de patriarhul Sfintei Biserici a Constantinopolului și dăm dezlegare de afurisenia văcăritului și într-o slavă să-l țină Domnul Dumnezeu pe domnitorul nostru spre fala și strălucirea poporului său. Iar focul jurământului ce s-a lepădat mi-l iau în cap și în suflet și toate ale lumii căreia-i suntem musafiri, să treacă asupra mea și să fim cu toții sănătoși. Amin. Nelegiuitul! A nesocotit cuvântul Domnului! Pedepsește, ziditorule! Trimite-i ciuma! Ciuma, mulo, slugă nemernică, ce ți-ai trădat neamul! Câine ce roși doase la masă lui Fodă! Auzi, Mamulos, pe tine te blesteamă! Înduri? Sunt sclavul credincios al puterii tale, măria ta! Se dă de știre întregului norod că de azi înainte toți supușii măriei sale, gospodar al țării românești, sunt dator să plătească cât mai gravnic și fără cârtire văcăritul. Au cu bani, au cu gloaba. Și cel care nu se supune, grea pedeapsă, drept va fi să primească. Să fii bogat, măria ta, vesel și fericit. Viață îmbelșugată, măria ta. Să fii mărinimos și iertător cu noi, boierii tăi. Nu pleca ureche la vaetele mincinoasele prostimii. Ai milă de boierii ce te-au necăjit. Îngăduie mie să fiu pavăză puterii tale. Puterea de care tot îmi trâncănești m-a ostenit. N-am ce face cu ea. Eu vreau bani. Bani, Mamulos! Îi vei avea. De la un popor secătuit, de înaintași, ha, ce le-a mai rămas? Lacrimile. O să le stor și o să-ți aduc. Mă sperie gândul că și tu mă minți. Micula mea îți va aduce, măria ta. Pentru tine, Mamulos, nu-s decât două. Caftanul boieresc, ori spânzurătoarea. Caftanul va fi. Asta e mama lui Angel Saptecai. A rămas Angel orfan săracu. Îngropați-o cum se cuvine. Lumii vărsat. Tu, Mamulos, tu, ucigașule, tu cel care ai făcut diavole din sângele nenorociților, azna de aur, apocalipsa, s-apropie! Ce nu ierta prin ei păcătoșii, tâlharii, viclenii, căci ei nesocotesc poruncile tale. Și fă să cadă capul tâlharului, pedepsește-i, Doamne! Thank you.
plecăciune, Maria ta. A coborât să numere cât i-ai adus, oare să te răsplătească pentru strădanie? Te pomenești că-și amintește cine ți este fiul și în loc de procopseală te trimite la temniță. Dacă mai flecărești... $50,000 din Teleorman, Maria ta. Scrie, $50,000 din Teleorman. Din Teleorman. 80,000 din Argeș, Dol și Romanați. Cam puțin, pentru că t-am pochtit. Mai mult nu s-a putut strânge, doamne. Da. 80,000 de galbeni din Argeș, Dol și Romanați. Argeș, Dol și Romanați. Craiule, motan nesferit. De ce? De... Ce de bani. O să am bijuteriile, tată. O să plec la Viena și o să le cumpăr. Tu n-ai ce căuta aici, fetița, tată. Spune-mi, tată, spune-mi, sunt toți? 1,000,000? Du-te, Ralotu, nu trebuie să-i vezi. Banii murdăresc privirile. Vorbe, tată, vorbe. Zbrânțea? Ce de bani. Doamne, viața ce de bani. Nu e o sărbătoare. Ceea ce azi ne aduce fericirea, mâine poate să ne aducă moartea. Da, tu ești un picos. Știi ce s-ar întâmpla dacă ar afla sultanul de toate faptele ce am săvârșit? A revărsat împotriva mea toată furia lui. Mi-am așezat singur căpățâna pe butucul gealatului, Ralu. Tiranița, vrea să-mi spună ceva? Da, nu. În sfârșit ai venit, Aniță. Raul nu se descurcă fără tine. O, voi zei ai Olimpului, veni să dați viață celei ce demonii mi-o luară. Raul, ce-i să lucru? Demonii mi-o luară, supusii mei să sape, să sape. Ce scrie domnul Teralu aici, să sape? Să scape, Raul, să scape soarta Tebei lovită de mânia Peleianului. Să sape soarta. Să scape. Diadema n-ai pus-o. Scap, scap. Prea încărcat, Ralu. Tu ce spui, Anisă, îmi seamănă? Seamănă, dar nu răsare. Hei, cât mă pricep eu. Prietenia pe care mi-o port mă cinstește, domniță, dar spune-mi ce trebuie să fac. Raul. Raul? Raul, Aniță, m-a dat gata cu poeziile lui. Oh. Să vezi ce galant e. Oh. Mă ard peste măsură, slăbesc fără căldură, sunt bolnav în picere și mor făcând tăcere. Când nu te văz, am chinuri. Și când te văz, leșinuri. Ia vezi dacă leșină toată ziua, bună ziua, o fi slab de țuțână. De-aia te-am chemat. Vreau să mă întâlnesc cu el și aici, la curte, sunt prea mulți ochi. Ne-am înțeles să ne vedem la tine, la Han. Oricând, Ralu, te voi sluji cu credință. Mersi, Anisă. Am toată încrederea în tine. Oh. Hai, pinte, Filomeo, pinte! Mai zine una, patima lumii! Mă așteaptă de mult? Ei, lasă că nu-i strică. Fericirea zilelor mele, psihimu, când nu te văd am chinuri și când te văd leșinuri. Jupâinea Anița se sulimănește și-și face buzile ca să-mi... Hai, mișcă și de-amu' mai Anița, jupânul și luna de inima albastră nevestit-o. Ca cu cațiștea ne dau foc și plegem numai strumuri. Lasă, bărbățele, paguba și câștigul sunt frați de cruce. Hai, dezlegați băierile pungilor, boieri dumneavoastră! Hai, dezlegați-le! Pune gălbiorul gălbior! Pune neamule gălbiorul! Pune că se usucă scripca și nu mai cântă. Care mai pui? Pune, pune! Grăbește-te că va veni vremea și nu va suna ceasul. Care mai pui, neamule? Care mai pui? Fii ferici de ăștia să dai la podărese. Întoarce punga, boierule, că ți se usucă mâna. Așa se întoarce. Ia mâna, mă. Citeți-mă după mine, ai? De unde mai răsări și Filomela asta, Arhonda? Dumnezeu știe. Ce că s-a ținut purul Candriu care a fugit în lume. Și de inimă rea s-a pripășit pe aici. Pripas la punga lui Belivacă? Ai 60 de ani. Așa nevastă-i să trăiești 100. O viață are om. Așa o viață aș vrea și eu. Cine iubește și lasă? Cine...
șarpelui și pasul gândacului vâjâitul vântului pulberea pământului pulberea. Steaua mea rătăcește singur undeva. A ieșit dracu șchiop și-o face pe țap. Ce tot îndrugi? Mare cum e. Dacă aș ști vodă că împarta șternutul cu sluga lui, mă arunce cu smoală. Și la mijloc de umblă pe sub pământ poțățâne de cuvânt. Fierbe sângele în ea. Dar ce crezi, că mine a încetat? Fierbe, fierbe ca într-un rac mort. Acum să te văd ce faci, bătrâne belivacă. Ei, ia zi una să-l tăiață, măi, țigane. Hai, jucă, hai, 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 jucă! Săriți, bre, săriți, că dă ortu popii jupânul. Jupâne, aoleo, crapă. Crapă și-ar rămâne Anița fără bărbat. Puși repede, Anița, și-a dus sărurile alea de leac. De ce trebuie să ne vedem în taina Arbonianului? Vodă, nu trebuie să afli că am chemat pe mine în ție la București. Și ce prețuiește mai mult măritul nostru stăpân, padișahul Imperiului? Banii și credința. Îi le pot da pe amândouă. Și ce vrei în schimb? Tronul țării românești și capul vărului meu. Jefuiește țara mai mult decât îi îngăduie sultanul. A pus un bir aforisit de biserică. Vă să dovedești. În curând vei avea și dovada trădării lui. Și tronul, tronul! Numai prin aici e preferata sultanului. Bijuterii, în milion de galbeni. De ajuns. Ce-i, Mamulos? Aștepți răsplata precum câinele osul? Sluga credincioasă nu-i plăcută. N-am auzit încă în aceste locuri de o credință oarbă și de o dragoste fără sfârșit. Vorbește, Mamulos. 4 boieri veniți cu mitropolitul uneltesc împotriva mării tale. Iată, citește.
A pus birul văcăritului afurisit de mitropolit. Oamenii se băjenesc și ne rămân moșiile nelucrate. Praf și pulbere o să-ți trimită țara în loc de dările ce ți se cuvin. Trimite gâdele să-l scurteze de cap. Destul! Citește, Iani. Calere cu două fețe ăștia sunt boierii. S-au plâns că am jefuit țara, că n-am lăsat-o prea de ei. Jalba asta, dacă ajungea la Istanbul, sultanul m-ar fi scurtat de cap. Am să le tai bărbile, am să-i trimit în Sorghiun. Acolo nu se mai bine de scris. Nu tulbura apele. Fate că nu știi nimic. Iar jalba asta păstrează. Cei care uneltesc vor aștepta satarnic răspunsul. Liniștește-te, liniștește-te. Ce-ți pasă ție, Iani? Tu și Caliopii trăiți în altă lume. Voi vă hrăniți cu dragoste, cu artă. Tu nu trăiești cu sabia lui Damocles deasupra capului. Săptămâna viitoare, Ralu împlinește 20 de ani. Crezi că o să fie gata până atunci? O să mă străduiesc. Hai. Trufia asta l-a dărâmat pe tatăl tău. Te rog, dragul meu. Nu. Trufia și desfrânarea lui. Eu am uitat trecutul. Trecutul, mereu trecutul. Pretinzi oare că tatăl meu v-a luat averea pe nedrept? Îl împrumutase. Vrea să-l scape din faliment. Putea oare să nu-i ceară înapoi 500 de mii de drahme, chiar dacă era frate? Doar știi foarte bine, dragă Vere, că nu și-a scos toți banii de pe urma vânzării pământurilor voastre. De ce taci? De ce taci? Eu am uitat tot, Vere. Las-o. E surdă, nu înțelegi. Urduja, Flore! Ricopi, Ileana! Hai mai repede! Pitișoara mea, pitișoara! Hai repede! Ce mai faci eu? Grăbiți-vă, mă, că ne apucă noaptea cu cinerea pe drum. Păi te mișcă! Sunt la Nion. Ilie Atenie. Cum e la mă? Ridrăbucării de Ardenie! Ion Lactor, voi cu Gheorghe, Vajică Dumitru, Angel Vasile! Ăștia sunt Haiducii Saptecai! Parcă ne-am cunoaște, porumbelul lui Dumnezeu. Ia vin cu taica, vin cu prințelul să-ți arăt eu cum te poți descurca fără să ne aducești acolo sus cu bobocul.
Adică de la capăt, că se împăcări înduiala, ori vrei să scoți eu râul de pe unde stă. Începe strigarea. Usuioc Maria. Usuioc Maria. Dumitale, ce-ți luăm? Ce-mi luăm loc, ce te bagi? Ce-i luară-ți, femeie? O vițică și un băulea. Du-te și ale. De ce să le iau? Nu sunt ale dumitale? Săptămâna ce vine răsare alt taxidar. Dar ce, nu știu eu? Am dă și una după ceafă. Să le fie pe coastă, la pungaș și la nemernici. Bă, uitarea pământului, profila ar dracu al dracului. Babo! Păi dacă ți le dăm, mă, de haram. Du-te și ele, că mă supere. Le iau, maică, le iau. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Puh, maica Domnului, dacă am văzut eu. Mai veniște acasă. Venite. Mitru. Ăsta-i capitanul vostru. Da, taică. Dumnezeu cu voi, că bună treabă făcureți. Hai, Joianu, hai. Hai. 850 de capete de vite au strâns de pe văcărit lipitorile. Ce facem cu ele? Cum ce facem? Poate vrei să vă duc de mână și la umblătoare. Eu te întreb ce m-am bucat, n-aș fi fost. Dă-i foc! Ce mai stai cu deștiu în gură? Duduveică! Porunc, capitane! Pe cai! Au pustit țara nemernici. Măcar acolo nu știam de nimic. Umblă vorba că au strâns 1.000.000 de galbeni. A? 1.000.000! Ascultă, răspăpitule, trebuie să luăm bănetul înapoi. Să le luăm bănet? Chiar te gândești să-i lovim? Dar ce-am putea face altfel? Mi se pare că am îndrăznesc gândul ăsta al tău. Atunci de ce m-am întors de acolo? Să dorm? Ești fratele meu, Anghele. Da, Anița ce face? Uf, firar dracu al dracului, te pomenești că plouă tocmai acum. Uliu, și desfunde toate drumurile. Toate drumurile. Întrebai ce face pacea ora de Anița. Pacea? Anița? Păi stai, mai stai aici, unde duci? Stai și știu eu ce face Anița, dă-o să știu eu ce... Zii tu, guriță de aur, că ai vorba dulce și te țineai mai aproape de ea. Păi da, drepte, capitane, că i-am dus lemn într-o iarnă. Mitule, ia spune tu, mă. Ia spune că tu o văzuși mai de curând. Dar păi de ce să zic tocmai eu, neadu, Dufic? Zii, Mucio, că n-am vreme. De ce se cade pe mine păcatul ei? Spui acum? Tu! Spui eu, dracu, dar nu eu. Hai să spui, altfel te omor, prăslea. Ce-i cu femeia mea? Ce-ai pus ciudostriile? Asta ți-a fost credința? Asta ți-au fost jurămintele? Mai bine suceam gâtul când te știam numai a mea. O, turbatule! Ce voi ai? Să te caut în cea lume? Toți mi-a spus că ai dat ortul popii. Om fără inimă. Am îndurat poftelor nesățioase. Ochilor care mă dezbrăcau. Gândul la tine m-a ținut. Știi tu ce-i singurătatea? Să nu-i peste nimănica de un câine. Să n-ai un suflet lângă tine. Am luat un bătrân neputincios și nevoinic. Ce vorbești? Omoară-mă, na, că ce-am avut de la tine? Lacrimă și amar. Am furisit-o. Ai să răcești. Și eu care mă uscam de dorul tău. Că asta mi-a trebuit. Tinerel și frumușel arză pe-ar focul. A? Dar zi ceva, mă, Anghele, zi și tu ceva, mă! Zi ceva! Și acum ce-ai vrea? Că de iertat-o nu poți ia. Ții minte noaptea aceea, de nu se mai sfârșea. Soarta, Aniță. O noapte ne-a fost călăzită. Și acum ce-ai de gând? Nu te-ai sătura de viața asta de câine? Fiecare cu samarul lui. Crucea mea e dreptate, Aniță. Tragi nădejde ca spânul la barbă. Pe tine numai mormântul te-o îndreptat ca pe cocoșat. De mine ce să-ți pese? Și o să-mi umbli lelea, și o să-mi fure altele. Ce-i numai al meu?
Jurăm că te lași de haiducie. Și că ne luăm cu popă. Cu popă, jur. Nu așa? Cu mâna pe Sfânta Scriptură să-mi jur. Doamne, ce-ai nebunit? Uh-huh. O să le vândă papa. Ce să vândă? Bijuterii. Prințul nu ne mai așteaptă. Și nu înțeleg de ce mai stăm dacă tot am strâns bani. Nebune ființe a făcut Dumnezeu și ne-a numit femei. Trăiești numai pentru gătel și sulimahuri. Papa! Papa! Mărinte, doamne, hai tu cu langhe Saptecai? A ieșit la drumul mare. Mamulos, îl știam pe alte meleaguri. Cu mâna lui majigănitar Honda. Ce spui? Îl cunosc doar. Minți! Minți, tâlharule! Mamulos, voi liniște în țară și drumurile slobode. Să-l tai, să-l spânzuri, slugă necredincioasă. Fă ce știi, am nevoie de liniște. Măria ta. Un haiduc? Ce romantic! Am vrut să fiu mărinimos cu tine. Ți-am făgăduit caftanul. Dar de credința ta, Mamulos, azi mă îndoiesc. Dreptu-i. Anghel de sânge fiul mi este, dar credința față de tine e fără margini, măria ta. Spulberă-mi îndoiala. Îl vei avea. Drept care se pune preț pe 500 de galbeni pe capul lui și grea pedeapsă vor primi toți aceia care îl ajută sau îl tăinuiesc. Se dă de știre la tot norodul că tâlharul Anghel zis Saptecai, care a jefuit la drumul mare și tulbură ticna măriei sale, săvârșește acum alte blăstămății. Drept care se pune preț pe 500 de galbeni pe capul lui și grea pedeapsă vor primi toți aceia care îl ajută sau îl tăinuiesc. Anghel se ascunde în balta călțunului. Dăm foc la stuf și scrum să alege de el. Ce
Uite-i, i-am dovedit arhonda. I-am dovedit. N-a scăpat unul cu viață. Adunați morții. Morții pe care noi înghițim laștina. Mișcați-vă! E pentru ultima oară, Anghele. Pentru ultima oară. Chiramalele din târgul ăsta puturos să mă înfrunte pe mine. Să poartă rochia de atlas alb. Zbrânțea! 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 Du-te și sfâșie rochia. Leagă de stâlp și de 100 de bice pe fundul e mare și gros. Lasă, domniță, că n-o fi foc. Cum? Nu mi-asculți porunca? Eu ți-am dăruit grațiile mele și tu afară! Afară! Duduca, la lu! Ajuda, mă duc! Mă duc! Îți fac toate poftele, dar nu, da, nu! Da, n-ai să mai calci pragul! Bădăranii, ingratule, neam de traistă! Da, o snopesc! Căine necredincios! Mutam părșiv! Cu cap ai să plătești slugă puturoasă! Îi spune-o, domnițera lui! Nu, șoatru! Păi ăla pus pe fereastră să te lege, proastă! Trebuia rugă de atlas alb! Ca nu se mai bănăcească în halim o afacere! Repierea de măgar! Hai să plătești că vine Elvo de la mine și o potrivesc lui pe domniță! Că el nu vine la mine noaptea să se împărtășească! Dă mai cu milă, n-auzi! Mai tare! Pe dumă! Să simtă și ea bucuria că trăiește! Urcata și nesătul ăla lovește! Dă-i pe măsură ei cele ce-i se cuvin! Și voi ce vă zgâiți așa? Ce n-ați mai văzut fund de muiere? Să vă fie rușine, adunătură de mate friptă-i spune lui Vodă! Că ceea lui nu se cuvine privirilor voastre spurcate! Bă! Ce stai și te uiți la ea? Ori nu mai ai nicio putere. Fetița, tati, lasă lumea să îmbrace cum vrea. Chiar împotriva a ceea ce tu ai hotărât? Puterea mea se încurcă în fustele voastre. Dacă tu nu ești în stare să mă aperi de insultele ce mi se aduc în uliță, află că am hotărât eu pentru tine. Cum? Cum ai auzit? Fetița. Și doar ai dat anaforea că numai eu pot umbla îmbrăcată astfel. Mamona l-a pedepsit! Facă-te voia ta! Și eu am furat! Și voi furați! Și Vodă fură! Văd un calal și pe Mântuitorul care vine să împartă dreptatea pe pământ. Tu, diavole, înger al morții sau cine ești, hoț al sufletelor! Hoțule, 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 hoțule! Taci odată, bătrân nebun! Atârnați înspăzurători! Să-i vadă prostimea! Să fie de învățătură pentru toți! Altădată am să poruncesc să o pui în șbilț. Anghel a fost ucis, măria ta. Să te cred? Să privească măria ta în piață pe ultimii trei care au scăpat din smârburi. I-am adus să stea de vorbă cu hoitorile lor. Vai, ce bine pare! Acum n-ai de cine te mai teme, papa! Bravo, bravo, bravo! Dar de ce l-ai omorât, mamulos? Era frumos? Cuvintele domnilor nu se șterg. Te voi căftăni. Mai voi urși la curte, la vorăm. Ce râs o să fie. La parut ar putea să mă invite să dansez cu el. Păi rămâne să aduci măcarul mitropoliei la slujba de duminică, tată. Zău că asta-i peste poate. Și pentru care ai făcut acea frumoasă mărturisire înaintea multor martori, te îndemn înaintea lui Dumnezeu care dă viață tuturor
să păzești porunca aceasta fără prihană și fără vină, până la arătarea Domnului nostru Iisus Hristos, care va fi făcută la vremea ei de fericitul și singurul stăpânitor, împăratul împăraților și domnul domnilor, singurul care are nemurirea, care locuiește într-o lumină de care nu te poți apropia, pe care nimeni dintre oameni nu l-a văzut și nici nu-l poate vedea. Iar tu, om al lui Dumnezeu, fugi de aceste lucruri și urmărește neprihănirea, evlavia, credința, dragostea, răbdarea, blândețea. Luptă-te lupta cea bună a credinței, apucă viața veșnică la care ai fost chemat. A lui să fie cinstea și puterea veșnică. Amin. N-am gând rău. Te așteptam. Cere-mi orice, dar nu-mi sta în drum. Îmi broc capul. Vă dare să mă scutească să ți-l scurtez eu. Te vor blestema mamele flăcăilor pe care răzvrătești. N-ai decât să mă urăști. A nu-mi sta în cale. Nu mă siri să te ucid. Dumnezeu nu te bat odată. Pe deasupra îți dă și un tată ticălos. Fii mea, n-am blestemat. Măi, Anghele, măi, ce-o fi foame? Hai să-ți dau o bucățică bună din godănașul ăsta, că doar pentru voi l-am fript. Hai, mănâncă. Dar ce aveți, frate, zău așa, că parcă ați fi picat cu toți în fundul oalei? Adă o vatră, muiere, am chef să mănec în vin în noaptea asta. M-au îngropat răspovitule. Tu ce ai, mă? Atâta spunea maica aia lui când și-a văzut băiatul mort. Iartă-l, Doamne, că nu știu ce faci. Ținea dreapta pe pieptul ei și mișca. N-a scos o lacă și mă... Morții cu morții, vii cu vii. Cântați una de lume, ori vă îngrop, ori nu se aude. Cu de agostea, cu de agostea, cu
rușine ca asta. Ce, eu n-am fost nevastă de boier? Și ce boier? M-a vândură posatul la jocul de căl și ai drept. Dar era om, nu jucărie. Nu ca ăștia care să ajung. Fac temene lui Vodă, strecoare pe șcheșul și gata. Ciolanul și caftan. Am să-i spun eu măriei sale. Ori o pedepsește, ori aliluia, nu mă mai vede el. Ce dacă-i Vodă? Nu-i și el om? Scrisoarea boierilor ce se plâng porții de Vodă. Pentru sultan va fi o dovadă de preț. În privința bijuteriilor, nu trebuie să fie îngrijorat. În curând plec la Viena. Cărițachimu, psihimu, aniță, sufletul meu. Ce s-a întâmplat, jupâne? Mai zile măcar una, sufletelule, că e mare dandana. Omoară-mă, lasă-mă, dar azi dă-mi pace. Spune-le că am murit. Hapșu! Ce vrea, bătrân? Ei, ce vrea. Vrea să lui cânt. Juvaierii care vrea să cumpere. Am să le arăt o juvaierii care de noastră le poate aduce. Aniță, să știi că în tine mi-e toată nădejdea. Mai mult îți vrea să te omoare. Câinele ăsta de suflet îmi spune că n-o să se sfârșească cu bine. Hai, nu mai copii și tu. Aflăm când pleacă mamulus cu aurul. Și am să le vin eu de hac. La Vodă că ești viu, știi ce preț ar pune pe capul tău? Cât? 500 de galbeni. Cam puțin. Ți-l las pe Duduveică. Tu vezi când pleacă aurul și pe ce drum o apucă. De rest, mă îngrijesc eu. Cu bine. N-aș fi crezut să fii în stare să primești în taină în camera domniei tale pe un tâlhar. Ciudat. Toată lumea știe mort pe Angel. Ce păcat. Gingașul dumitale trup va atârna mâine în ștreang. N-o să mi se urască în ștreang cu dumneata alături. Ce vrei să spui? Un tron plătit cu sculele de preț ale hangerliilor? Face. La drept vorbind, și eu aș da un preț ca ăsta. Totuși nu înțeleg. De ce e nevoie și de capul lui Vodă? Cine ești dumneata? Cer îngăduința domniei tale să nu-ți dau răspuns. Ce urmărești? Să ne vedem fiecare de ale noastre. Mai ales să nu dăm de lucru cât de lui. Nu vii să mă asculți? Am să cânt pentru domnia ta. Foaie verde, didițele, pe deal, pe la cornețe, trece dorul mărunțării cu dragostea după ei. Știi ce ai de făcut? Dacă o scap din ochi, nu mai vezi o firfirică. Ce dracu, Arhonda, ne cunoaștem meseria. Trece dorul mărunțării cu dragostea după ei. Cu dragostea după ei. Mm-hmm.
De unde cunoști cântecul ăsta, Balahralu? De la Anița, tată. Pe chiar Anița n-am auzit-o cântând aici la curte. Așa nu pot lucra, domniță, te rog. Înțelege și aia, stâmpăralu. De ce nu plecăm odată? Ce mai așteptăm? Bob zăbavă. O să pierd bijuteriile, tată, o să pierd bijuteriile. Prințul nu ne mai așteaptă. Are dreptate, Ralu Iani. De ce să mai zăbovim atât? Ochii sunt ațintiți cu lăcomia asupra bănetului și drumurile nu sunt sigure. Ceata lui Angel este risipită, iar el ucis. Și în afară de asta, Mamulos o să te însoțească cu oamenii lui. Nu-i de ajuns. Maria ta se bizie pe el? Mi-a dovedit credință oarbă. Și dacă orb a fost Maria ta, iartă-mă. Iani, ai vreo bănuială? Nu, am însă un plan. Geaba vă certați. Care de mai mult, ăla o să numere banii lui Vodă. Are balta pește. Asta aș vrea să văd ce pe urmă pot să mor. Un vistiernic care a cărat plăcintă în Stambul să stea la masă cu Maria sa. Obolul pentru teatru, domniței, vă rog. Fanarul ei dumitale făceau plăcinte. Domnița va prețui cum se cuvine dragostea pe care o porți, ar fi. Ai dumitale râneau grajdul, le împărătește înainte de a fura tot ce se poate fura din țara românească, da. Maria sa. Încă nu s-au luat de gât. Le umblă gura ca la târg, mărite doamne. Boier Fodi a lăsat cel mai mult în tale, 1000 de galbeni. Cam puțin, mai lasă să se certe. Obolul pentru teatrul domniței, Maria ta. Chiraniță, se spune că sunt tineri ce nu dorm noaptea știindu-te măritată. Vorbe, măritul meu, Vodă, vorbe. Parcă de dumneata nu se spune atâtea. Bacă ești un satrap, bacă jupoi omul de viu, bacă ai ochii alunecători ca muierile, ehe, câte și mai câte. Maria ta, pot să spun ceva? Darul meu pentru cea mai iubită de inima voastră generoasă. Ești un geniu, Iani. N-am vrut să fac decât ceea ce Botticelli a făcut pentru Simoneta Vespucci, în Venus Palace. Acel minunat tablou ce se numea Primavera și pe care l-am văzut în Italia. Azi, când fica noastră împlinește 20 de ani, primește din partea părintelui său în dar zestrea ce costeneală i-am strâns-o. 1.000.000 de galbeni. Ce bun ești! Îți mulțumesc! Și ce vei face, iubitera lui, cu atâția bani? Să știți că m-am răzgândit. Nu mai cumpăr nimic. Toți banii duc la Stambul să fac negoț cu ei. Nu se poate, Ralu. Da, negoțul aduce mai multe, ascultați la mine. Vin alte vremuri. Bravo, fetița, tati. Întotdeauna am știut că am o fată destoinică. Îți urez noroc, domniță. Să cânte muzica. Pleci curând? Cât de curând, Daniță? Miercuri pe drumul Giurgiului și într-o săptămână ajung la Stambul. Și ce mai zice lumea despre mine, Chiraniță? Poți să-mi dau drumul la gură? Da, mai încet, scumpa mea, mai încet. Zice lumea că te-ai încurcat cu una, Sevastița. Pentru numele lui Dumnezeu, taci, te cumpăr. O să te coste cam mult, Maria ta. Și limba e, parcă încă nu mai urzici. Da, o să văd eu ce o să fac pentru bărbatul domniei tale. Da. Fii liniștită, fii liniștită. Maria ta.
Șeftul ăla cu vinurile de nisipuri, a? Nu prea a fost cu șeftul. Băi, știi ce? Eu am un prieten, un băie deștept. O fost el popă, dar s-a răspopit. Și are o vorbă. Câinele moare de alergătură și prostul de grijă au. Să se țină pe drumul Stambolului. Cum pe drumul Stambolului? Wow. Ralu pleacă miercuri cu milionul de galbeni. Ea nu le-o însoțește, pricepi? Ah, pe drumul Stambolului. Bine, îl trimit pe Mitru să ducă vestea și eu stau la pândă. Am știința pe un om de-al lor să țină drumul Stambolului. Chiranița și-a făcut datoria. Chiranița poate să moară. Pricepi. Fără să lași urme. Hai, cine? Iau, Mitrună! Aduc vești la Duduveică. Ce, Mitrună? Anița trimite vorbă că Mamulos pleacă cu aurul pe drumul Stambulului. Bine, du-te. Îi vine de hac. Vor avea o pricină că pleacă pe acolo cu aurul. Nu miroasea bine, răspopitule. E ceva necurat la mijloc. Dăm fuga până acolo. Nu-i timp de pierdut. Adună oamenii și urmați-mă. N-ai nicio grijă. Iute! Vinchi, drane! Mamulos, ești gata de drum? Grăbește-te. Gata, Marieta. Mi-e frică. Mi-e frică, papa, că o să termine rău. Nici o grijă, știu eu ce fac. Liniștește-te, Ralu, totul e bine rânduit. Porniți! Dar ce-o fi apucat-o așa, tamne, să am dorul de Stambul? Mutul să creadă că o femeie lasă podoabe așa frumoase pentru negustorie. Asta e pentru urechi fudule. Ia stai. Îmbracă-mă. Îmbracă. Îmbracă-mă, dezbracă-mă, dezbracă-mă, îmbracă-mă. Dar ce-ți veni? Thank you.
stat așa ca proasta în parc. Încărcați bănetul și valea. Valea, valea, dar cu mâna goală, ce e asta? A fost o nadă, căptane. Au tras-o pe sfoară, pe Anisa. Mama ei de viață. Ehe, și aurul, cine știe pe ce drum umbla cu? Ne-am pus pila în saramură de pomană. Ce ai de gând? Mă duc să cumpăr o țesală, să o scarăm în cum trebuie pe Anisa. Iglo, bă! De ce m-ai pus să joc măscăria aia cu Stambulul și cu negoțul? Nici pe papa nu l-am înțeles. Pentru că cineva ar fi vrut să afle pe ce trup îmi porni. Îmi pricepi? Mi-e frică. N-ai teamă. Aniță! Ce dai ca fasole? Era să scânte prohodul. Ne-au înșelat. Ce spui? Ne-au înșelat! Au fugit cu aurul la Viena! Cum? Cu aurul la Viena? Și acum spui asta muie. Vreau știut! Geaba ne-am trudit. Precis, ta măsii de treabă. La Viena. Anghele! Anghele! Când au plecat? Astă noapte. Încotro. Pe drumul coconilor. Pe drumul coconilor. Anghel, încotro. Hai,
Hai, hai, Gidrane! Anghele, nu pleca! O să te omoare! Pe mine cui mă lași? Fiți atare, am umplit să te bat, Anghele! Am vrut să te încerc, mamulos. Știam că Anghel trăiește. Dacă mă bizuiam pe tine, aurul eram de saci lui. Doamne, te-am slujit cu supunere. Luați-l! Înțelege, e fiul meu, stăpâne. Ha, asta mai lipsește, om fără stea. În locul inimii meu cârpa a fost până azi. Acum l-aș ucide cu mâna mea. Destul! Luați-l! Hai să zaci în temnița uitaților și ai să putrezești de viu. Nu mă năpăstui. Ucide-mă. Ha. Ia-i pe toți și vină după mine. Pe cai! Sătura de viața asta de câini. Fiecare cu zamarul lui. Crucea mea e dreptatea, Aniță. Cine iubește și lasă?
Haiducii pe pietroi, să tai capul la ciocoi, măi!